Și am zis, gata, trebuie să facem un proiect nou și trebuie să aducem ceva ce nimeni nu a adus pe piață până acum în domeniul de beauty. Și așa ne-am pus și am început această experiență unică. Povestea Sungate a început acum 9 ani de zile. A fost un proiect născut dintr-o prietenie. Eu mai am o asociată și înainte de toate suntem foarte bune prietene și ne-am propus acum 9 ani de zile să revoluționăm așa puțin lumea beauty-ului. Este un proiect în care nu te plictisești niciodată, ne ajută să punem în practică creativitatea, că noi chiar avem o creativitate debordantă și aici putem să ne punem în aplicare toate ideile, tot ceea ce înseamnă domeniul de beauty. Noi am fost primii care am adus în România extensiile de păr natural Tape-On, o tehnică nouă apărută în Rusia, de care nimeni nu știa. Și, într-adevăr, calitatea părului pe care noi îl aducem este diferită clar. Bineînțeles că în 9 ani de zile au mai apărut zeci de saloane care pun extensii și așa mai departe, dar eu cred că ne diferențiem prin calitatea produsului. Un mediu plăcut, o locație, eu cred că arată spectaculos, noi suntem primitori, prietenoși, nu știu, eu zic că avem. Noi acoperim mai multe nișe, adică nu ne adresăm doar unui tip de clientelă, dar eu în atâția ani de zile am observat, clientele noastre sunt genul de cliente care își doresc frumusețe la superlativ, pe stilul glam, adică totul să fie perfect, make-up, păr, unghii, genul de cliente care își doresc să strălucească în lumina reflectoarelor de principiu. Frumusețe la superlativ. Ținând cont că totul a devenit digital în 2021, cred că această aplicație este una dintre puținele care acoperă o plajă largă de servicii, nu numai de beauty. Și automat, dacă ai totul într-o singură aplicație, eu cred că asta ne va ajuta să colaborăm mult mai ușor cu clienții. Odată ce e făcută programarea, nu se mai anulează, sunt beneficii, plus bonusurile pe care aplicația le oferă, eu cred că o să fie un real succes. Am devenit partener cu Light-Up printr-un proces foarte simplu, printr-o recomandare a unei prietene și nici nu a durat foarte mult că m-a și convins. Ținând cont că pandemia ne-a obligat pe toți să intrăm în digitalizare, vrem, nu vrem, totul a mers pe online, eu cred că va fi un real succes. Avem oferte speciale pentru cei care se programează în Light-Up, cât și cei de la Light-Up au oferte speciale pentru utilizatori, oferindu-le bonusuri financiare și oferte speciale pentru fiecare serviciu în parte. Rapiditate și siguranță.